ai face dacă de mâine nu ar mai trebui să muncești pentru a-ți plăti facturile și pentru cheltuielile de întreținere? Cum ți-ai trăi viața? Ai mai continua să muncești sau ai alege să-ți urmezi pasiunile pe care le-ai lăsat pe locul 2? Salutare dragilor, numele meu este Ioana Pascal și astăzi la segmentul Crypto aici vreau să vorbim despre o idee care sincer mă fascinează și mă face să mă gândesc profund la cum va arăta viitorul nostru. Vorbim despre venitul universal de bază sau Universal Basic Income. Gândește-te pentru o clipă. Ce ar însemna dacă n-ar mai trebui să muncești doar ca să-ți acoperi cheltuielile de zi cu zi? Să primești lunar o sumă de bani fără nicio condiție. Sună bine, nu-i așa? Știu. Pare aproape prea frumos ca să fie adevărat, dar în realitate tot mai multe țări și specialiști dezbat această idee. Și asta nu doar pentru că este cool, ci pentru că trăim într-o lume care se schimbă rapid. Cripto și inteligența artificială transformă tot ce știm despre muncă și economia globală. Astăzi vreau să explorăm împreună cum ar funcționa un astfel de sistem, cum ar putea tehnologia să ne influențeze în acest sens și, poate cel mai important, cum ar schimba acest concept nu doar economia globală, dar și viața noastră de zi cu zi. Îți promit că până la finalul acestui video vei avea o nouă perspectivă asupra viitorului. Așa că rămâi cu mine pentru că vom avea o discuție care te va provoca să gândești profund la ce înseamnă pentru tine să trăiești fără a avea grija zilei de mâine. Bun, hai să începem cu o întrebare sinceră. Ce ai face dacă ai primi în fiecare lună o sumă fixă de bani fără să fie nevoie să faci nimic în schimb? Serios, gândește-te un pic la asta. Te-ai gândit? Să primești bani doar pentru a-ți acoperi cheltuielile de bază, fie că lucrezi sau nu, fie că ești bogat sau ai dificultăți financiare. Asta este ideea din spatele venitului universal de bază. Este un concept care, dacă s-ar implementa, ar schimba complet lumea. Dar, stai puțin, hai să clarificăm puțin lucrurile. Asta înseamnă că fiecare cetățean primește lunar o sumă fixă de bani, fără condiții, fără birocrație, nu contează dacă este director sau vânzător, șofer, artist, primești aceeași sumă. Și aici intervine întrebarea: cum ți-ar schimba asta viața? Te-ar ajuta să-ți urmezi pasiunile sau poate să petreci mai mult timp cu familia? Sau te-ai simți lipsit de motivație? Scrie-mi în comentarii, sunt tare curioasă. Acum, dacă îți imaginezi că UBI este o idee nouă, venită din epoca internetului, lasă-mă să spun că nu este deloc așa. De fapt, acest concept are mii de ani. Gândește-te la antichitate, când filozofii dezbăteau ideea de a oferi bani oamenilor pentru a preveni infracționalitatea. Logica lor era destul de simplă. Dacă oamenii au bani suficienți pentru nevoile lor de bază, nu vor mai trebui să fure pentru a supraviețui. Sună destul de rezonabil, nu? Dar adevărata schimbare a venit în secolul al XVIII-lea, în timpul primei revoluții industriale. Oamenii au început să se teamă că mașinile vor înlocui muncitorii și că locurile de muncă vor dispărea. Îți sună cunoscut? Exact cam aceeași discuție o avem astăzi despre inteligența artificială și automatizarea. Te-ai gândit vreodată că un robot ar putea să-ți ia locul de muncă? O să ajungem și la asta mai târziu. Dar înainte de toate, hai să ne întoarcem puțin la istorie. În antichitate, filozofii precum Platon, Aristotel discutau despre distribuirea bogăției pentru a asigura bunăstarea cetățenilor și pentru a preveni conflictele sociale. În secolul al XVI-lea, Sir Thomas More, în celebra sa lucrare Utopia, a propus ideea unui venit garantat pentru toți, ca mijloc de a elimina sărăcia și infracționalitatea. În perioada iluminismului, filozofii precum Thomas Paine și Montesquieu au susținut idei similare, argumentând că fiecare cetățean are dreptul la o parte din bogăția națiunii. Dar de ce a revenit această idee în actualitate? Acum, în era tehnologiei și a inteligenței artificiale, aceste temeri sunt și mai pronunțate. Automatizarea și AI-ul amenință să înlocuiască multe dintre joburile pe care le cunoaștem astăzi. Și la fel ca în secolul al XVIII-lea, există temeri că multe joburi vor dispărea. Iar aici intră în joc UBI-ul, văzut de mulți ca o soluție la această problemă, dar asta ridică o altă întrebare.
Chiar avem nevoie de acest concept pentru a face față acestor schimbări economice? Și dacă da, cum ar arăta o lume în care fiecare persoană primește bani fără să fie nevoie să lucreze pentru ei? Uite ceva interesant. Venitul garantat ar putea deveni o modalitate de a asigura că nimeni nu rămâne în urmă în această cursă tehnologică. În loc să te lupți pentru un loc de muncă pe care poate un robot îl poate face mai bine, tu ai avea libertatea să îți explorezi creativitatea, să-ți urmezi pasiunile sau poate pur și simplu să-ți iei o pauză bine meritată. Dar hai să ne uităm puțin la modul în care evoluția tehnologică a schimbat lumea muncii. Dacă analizăm ultimele câteva sute de ani, vedem un pattern clar. Fiecare revoluție industrială a transformat complet economia și locurile de muncă. Prima revoluție industrială a adus mașinile care au început să înlocuiască forța de muncă manuală, mai ales în agricultură. Cei care lucrau pământul au văzut cum aparatele mecanice fac munca mai eficientă, iar asta i-a forțat pe mulți să-și caute alte ocupații. A doua revoluție industrială a dus lucrurile la un nou nivel, cu electricitatea și procesele chimice care au revoluționat industria. Aici vedem cum fabricile devin din ce în ce mai mari, iar oamenii încep să lucreze în producție în loc de agricultură. A treia revoluție industrială ne-a adus calculatoarele și automatizarea, schimbând fundamental modul în care muncim. Oamenii au trecut de la munca fizică la munca intelectuală, lucrând cu mașinile controlate de computere. Iar acum, iată-ne în plină patra revoluție industrială, cu inteligența artificială și roboții, care devin din ce în ce mai prezenți. Ce înseamnă asta? Ei bine, nu este vorba doar de locurile de muncă automate în fabrici, ci și despre joburile din servicii și chiar din domenii care necesită abilități intelectuale. Întrebarea pe care o avem acum: ce facem noi oamenii când AI-ul și roboții vor prelua o parte considerabilă din munca noastră? Păi zic să ne protejăm mai întâi cu un VPN. Aveți în descriere un link prin care puteți primi reducere până la 74%. Partea bună, dacă vă răzgândiți, puteți primi banii înapoi după prima lună. Le mulțumim celor de la NordVPN pentru că au sponsorizat acest segment. Și din moment ce am luat o scurtă pauză, vă reamintesc că dacă v-a plăcut ce ați văzut până acum și ce ați auzit, mă puteți susține printr-un like și o distribuire a acestui video. Mulțumesc! Să continuăm! Ei bine, aici vine partea interesantă. Există câteva modalități prin care venitul universal de bază ar putea fi finanțat. Hai să începem cu un exemplu real. Uitați-vă la Alaska. Începând din anii 70, acest stat distribuie anual fiecărui cetățean o sumă de bani luată din profiturile obținute din petrol. Practic, Alaska a creat un fond permanent în care o parte din banii câștigați de pe urma resurselor naturale sunt redistribuiți către locuitori. Exact ca și cum fiecare cetățean ar fi coproprietar al resurselor statului. Un alt exemplu notabil este cel al Norvegiei, unde statul a creat unul dintre cele mai mari fonduri suverane din lume. Cum funcționează acest fond? Norvegia și-a folosit resursele naturale, în special petrolul, pentru a genera venituri enorme. Însă, în loc să cheltuiască acești bani, Norvegia i-a investit într-un fond care acum valorează peste $1 trilion. Ce este special acest fond? Ei bine, banii investiți în fond generează anual profituri considerabile, care sunt folosite pentru a susține diverse programe sociale și pentru a asigura bunăstarea generațiilor viitoare. Practic, fiecare cetățean norvegian beneficiază indirect de pe urma acestui fond. Acum, imaginați-vă cum ar putea funcționa un mecanism similar pentru a finanța un UBI la nivel global. În loc de petrol sau alte resurse naturale, putem vorbi despre profiturile generate de companiile tehnologice sau de automatizare.
Acestea sunt noile resurse de petrol ale secolului 21. Și exact așa cum Norvegia folosește banii din petrol pentru bunăstarea cetățenilor, marile companii de tech și de automatizare ar putea contribui la un fond global care să susțină un venit de bază pentru toată lumea. Un alt mod de a finanța acest concept a fost propus de Andrew Yang, fost candidat la președinția SUA din 2020. Yang a venit cu o propunere ambițioasă numită Dividendele Libertății. Ideea era simplă. Fiecare adult din Statele Unite ar primi lunar $1000, fără nicio condiție. Dar de unde ar veni acești bani? Yang a sugerat că giganții tech, care deja generează profituri uriașe fără să creeze suficiente locuri de muncă noi, ar putea fi taxați pentru a finanța aceste programe. În esență, datele și automatizarea pe care aceste companii le folosesc pentru a-și crește profiturile ar putea susține un venit de bază pentru cetățeni. Este un model de finanțare interesant care pune accentul pe redistribuirea profitului din tehnologie către populație. Așa cum se întâmplă în Alaska cu petrolul la nivel global, am putea vedea ceva similar cu datele și automatizarea. Acum să ne gândim la o altă idee futuristă, AI traders, acești algoritmi care fac tranzacții financiare și generează profituri. Ar putea susține financiar un UBI. În loc ca acești algoritmi să fie controlați doar de companiile private, am putea avea un sistem în care profiturile generate de AI să fie redistribuit către cetățeni. Este o idee care pare desprinsă dintr-un film SF, dar cu avansul rapid al tehnologiei nu este deloc imposibil. Gândește-te la asta. AI și roboții preiau din ce în ce mai multe locuri de muncă. Dar în loc să vedem asta ca pe o pierdere pentru societate, am putea să folosim profitul generat de acești algoritmi pentru a finanța un venit de bază pentru toți cetățenii. Recent, în cadrul World Government Summit, Musk a vorbit deschis despre faptul că venitul universal de bază ar putea deveni inevitabil din cauza progresului tehnologic rapid și al automatizării. Elon Musk a ridicat o întrebare importantă legată de viitorul pieței muncii. Ce vom face în legătură cu șomajul în masă? Aceasta va deveni o provocare socială uriașă și cred că în cele din urmă vom fi nevoiți să adoptăm un fel de venit universal de bază. Nu cred că vom avea de ales. Aceasta a fost declarația sa. El a subliniat de asemenea că vor fi din ce în ce mai puține joburi pe care un robot nu le poate face mai bine decât un om, punând accentul pe faptul că tehnologia va înlocui multe din locurile de muncă actuale. Musk a clarificat că acestea nu sunt lucruri pe care și le dorește să se întâmple, ci mai degrabă sunt pur și simplu lucruri pe care crede că probabil vor avea loc. Întrebarea care se ridică este: ești de acord cu viziunea lui Elon Musk? Crezi că UBI va deveni inevitabil din cauza automatizării? Crezi că tehnologia va prelua atât de multe joburi încât vom fi nevoiți să găsim o soluție socială pentru șomajul în masă? Acum că am discutat despre ce este UBI și cum ar putea fi finanțat, hai să vedem care sunt avantajele și dezavantajele acestui concept. Așa cum probabil te-ai așteptat, UBI vine cu o mulțime de argumente pro, dar și câteva riscuri și provocări importante. Unul dintre cele mai mari avantaje ale acestui concept este că ar putea eradica sărăcia extremă. Fiecare persoană ar avea garantat un venit minim care să acopere necesitățile de bază: mâncare, chirie, utilități. Sărăcia extremă ar putea deveni ceva de domeniul trecutului, iar asta ar schimba complet dinamica socială la nivel global. Libertatea de alegere. Asta este una dintre cele mai puternice idei din spatele UBI. Dacă ai ști că ai asigurate cheltuielile de bază, ai avea libertatea să-ți alegi ce vrei să faci cu viața ta. Poți începe un proiect nou, să studiezi, să înveți o abilitate nouă, să îți urmezi pasiunile. Nu ai mai fi forțat să accepti orice job doar pentru a-ți plăti facturile. Cum ți-ar schimba viața dacă nu ai mai fi nevoit
să te îngrijorezi în fiecare lună pentru chirie sau mâncare. Ai începe un business, te-ai concentra pe pasiuni. Un alt avantaj este că ar simplifica radical sistemul de asistență socială. În loc de multiple programe sociale care necesită documente, evaluări și verificări constante, UBI ar putea înlocui toate acestea cu un sistem simplu, fără birocrație excesivă și greoaie. Banii ar veni direct în contul tău, fără complicații. Crezi că eliminarea birocrației ar face sistemul de asistență social mai eficient sau ar crea noi riscuri? Dezavantajele și riscurile acestui concept. Costurile financiare uriașe. Hai să fim realiști. Ideea de a oferi fiecărui cetățean un venit garantat sună minunat, dar vine cu un preț destul de mare. Implementarea unui astfel de program ar necesita resurse financiare uriașe. De exemplu, în SUA, un astfel de program ar costa peste 3 trilioane de dolari anual. De unde vin acești bani? Ar trebui tăiate alte programe? Ar trebui taxele să fie crescute? Un alt risc major este inflația. Dacă toată lumea primește bani suplimentari fără să producă mai mult, prețurile ar putea crește. Să ne gândim la un scenariu în care, din cauza fluxului de bani pe piață, prețurile pentru bunuri și servicii ar exploda. În loc ca banii să ajute, aceștia și-ar pierde din valoare. Unul din cele mai criticate aspecte ale UBI este scăderea motivației de a munci. Mulți critici susțin că dacă primești un venit garantat, nu vei mai avea aceeași dorință de a munci. Cei care primesc un venit suficient ar putea renunța complet la muncă, ceea ce ar duce la o scădere a productivității economice. Însă, studiile arată că majoritatea oamenilor nu renunță complet la muncă, ci folosesc venitul de bază pentru a-și dezvolta abilități sau pentru a căuta un loc mai bun de muncă. Ce ne arată aceste experimente? Experimentele UBI ne oferă o perspectivă clară. Oamenii nu devin leneși atunci când primesc un venit garantat. În schimb, cei mai mulți folosesc banii pentru a se dezvolta personal, pentru a învăța sau pentru a căuta oportunități mai bune. În plus, fericirea și starea de bine a participanților crește considerabil, ceea ce arată că UBI poate reduce stresul și presiunea financiară din viața de zi cu zi. Să ne imaginăm puțin cum ar arăta viitorul dacă UBI ar deveni realitate. Cum ar schimba asta viața de zi cu zi? Cum ar afecta economia globală și, mai important, cum ne-ar afecta viața personală? Un scenariu optimist ar fi acela în care oamenii folosesc venitul de bază pentru a-și finanța proiectele creative sau pentru a învăța noi abilități, fără stresul constant al facturilor și al cheltuielilor de zi cu zi. Am avea mai mult timp și energie pentru a ne concentra pe lucrurile care ne pasionează cu adevărat. UBI și tehnologia, o sabie cu două tăișuri. Pe termen lung, UBI ar putea avea și efecte neașteptate. Dacă mulți oameni aleg să cheltuiască banii pe gadgeturi și tehnologie, companiile mari de tech ar putea deveni și mai puternice, consolidându-și monopolul. În loc să reducă inegalitățile, UBI ar putea crea noi forme de inegalități, bazate nu pe accesul la bani, ci pe accesul la tehnologii avansate. Și asta nu ar însemna decât că sărim din lac în puț. Acum să ne gândim la cum ar afecta UBI piața muncii. Cu inteligența artificială și automatizarea preluând tot mai multe locuri de muncă, UBI ar putea fi o soluție pentru a ne asigura că nimeni nu rămâne pe din afară. Dar întrebarea este, va fi suficient? Pe măsură ce joburile tradiționale dispar, vom avea nevoie de abilități complet noi pentru a rămâne relevanți pe piața muncii. Așadar, UBI ne-ar putea ajuta să facem tranziția de la munca tradițională la forme noi de activitate, dar va trebui să ne adaptăm și să ne reinventăm constant. Un alt punct de discuție este impactul asupra economiei globale. Într-o lume în care UBI devine realitate, întrebarea mare este cum va influența aceasta prețurile și inflația. Oamenii ar avea mai mulți bani de cheltuit, dar dacă producția nu ține pasul cu cererea, prețurile ar putea exploda. Acest lucru ar putea duce la un cerc vicios,
unde banii primiți nu ar mai avea aceeași putere de cumpărare. De asemenea, dacă UBI devine normă, am putea asista la o redistribuire masivă a bogăției, cu companiile care controlează tehnologia și resursele principale, preluând și mai mult control. Un scenariu interesant este legat de blockchain și criptomonede. Există deja discuții despre cum UBI ar putea fi implementat la nivel global folosind tehnologia blockchain. Prin organizațiile autonome descentralizate, banii ar putea fi distribuiți într-un mod transparent și descentralizat, fără ca guvernele să aibă control total asupra fondurilor. Așadar, viitorul UBI ar putea fi strâns legat de tehnologia blockchain, care ar putea asigura că banii ajung direct la oameni, fără intermediari care să profite pe parcurs. Ei bine, am ajuns la finalul acestei discuții despre venitul universal de bază. Am explorat cum ar putea funcționa, avantaje, dezavantaje și cum ar putea influența viitorul nostru într-o lume din ce în ce mai automatizată. Dar în final, întrebarea esențială rămâne: este UBI soluția pe care o așteptăm pentru a ne adapta la viitor? Sau este doar o idee frumoasă, dar plină de riscuri, care ar putea crea mai multe probleme decât rezolvări? Răspunsul nu este simplu. UBI promite să elimine sărăcia, să ofere oamenilor mai multă libertate și să reducă stresul cotidian. Însă, în același timp, există provocări serioase legate de costuri, posibilele efecte inflaționiste și scăderea motivației de a munci. Acum este rândul tău. Tu ce crezi despre asta? Lasă-mi un comentariu cu gândurile tale. Sunt foarte curioasă să aflu cum vedeți voi această posibilitate. Mulțumesc mult că ați fost alături de mine până la final. Dacă v-a plăcut, dați un like și abonați-vă ca să continuăm împreună aceste discuții interesante. Și nu uitați să activați clopoțelul ca să fiți primii care aflați când apare ceva nou. Pe mine mă găsiți și pe platforma X, la Ioana Pascal, unde discutăm tot ce ține de cripto. Și desigur, aruncați un ochi pe linkurile utile din descriere. Ne vedem curând la segmentul Cripto aici. Până atunci, stay safu, much love!